istorică. Școala românească, punând accent doar pe reproducere, sau în mare măsură pe reproducere și pe memorizare, a fost un mediu în care, haideți să spunem, de-a dreptul s-a cultivat involuntar un fel de cultură a copiatului. Copiem de oriunde putem, de pe internet, de pe referate.ro. Ne complacem în această situație ca profesori, sarcina noastră fiind mult mai ușoară atunci când știm că elevul sau eleva au produs imediat la comanda noastră o lucrare, și nu ne asumăm rolul mult mai dificil, acela al pregătirii reale și a cultivării minților acestor tineri, care trebuie să funcționeze mai bine atunci când ies din școală. De aceea nu trebuie să ne surprindă faptul că fenomenul plagiatului are această amploare în România.